Putem și dacă vreți să facem la asta. Facem un clip. Care trebuie să ghicească, dăm reclama numai la sfârșit la ce facem. Da, așa e. Și atunci? Și punem să ghicească. Da, exact. Și după aia dăm tot clip pe scări. Sfinte idei. Sigur o să hai să facem la citație. Nu să ce nimeni acolo. Nu știe nimeni. Putem să le cerem interviurile. Da, dacă rezistați, deci. Rezistați, dar nu arată pe 100 de metri. Da, hai să facem reclamă la 8 secunde de angajări. Și să dăm la niște interviuri. Mai bine să aștepți. Ne plecăm imediat. Haideți să urcăm să iei. Am găsit și o brichetă pe doar. Atitudinea mai mare, oxigenul mai mic, poate. Da, poate scoatem ceva din astea. Medicament cu cineva care Iar ia medicamente, prescriere, dă-i măsă de medicamente. Ce avem noi în comun cu asta? Ok, atunci nu mai știu. Medicamente. Nu mai Suntem câți băieți am anunțat. A, câți băieți câte fete nu. Cine recunoaște că e fata? Picăl de bere în Timișoara. Că el face reclama pentru bere timișoreană. Următorul. următorul, nu ăsta. Salut! Am nevoie de un mare ajutor. Videoclip rapid pe mail. Stăm mai la o ședință și ne-am împărțit în grupuri, da? Și luați o cameră și veniți în vreo oră jumate. Cameră de filmare. Dar ce vreți voi? La ce să facem reclamă? Directorii de creație nu creează. Ei sunt manageri. Băi, da, ăsta a luat-o de jos, mă. Hai plecăm! Hai plecăm! Ia să ajută sigur. Dacă stă singur în cameră, săracul. Să auzim și ceva zgomot? Zgomot. Poate vântul. Pentru că trebuie să fim toți în... Pacient bolnav. Trebuie să fim toți în clip. Nu, nebunii, nu pacient bolnav. Ne dăm peste cap, sărim în vârful copacului. Mi-a strigat chiuveta! Deci începe, cum începe, ce vezi, care cap. Veta mi-a strigat chiuveta, e reclamă de schizofreni. Hai să facem Scenarist, regizor, producător și actor. Eu Ștefan Bănică. Scenariu, care? Luminița sare cu umbrela de la etajul 3. Să vezi să dai proiecția la Timișoara sau de ce? Am cu paiul. Da, putem face așa, hai că facem. Deci, avem o umbrelă, sigur avem o umbrelă. Am eu una. Ei, eu sar de la o chestie care nu-i foarte înaltă. Așa, dar cineva explică că astăzi la ora... Da, știrile, astăzi canalul nu știu De la ora... Noi ce facem mai departe? Păi fiecare, hai să ne gândim fiecare să aibă vreo idee. scenarist. Mă văd că tu ești lider. Băi, nu pot numai eu să le fac pe toate, că atunci am hai să dezvoltăm ăsta, hai! Mi-a zis că îl cheamă pe ăla, director de creație. Care a început de jos, băi. A început de jos, nu uita asta. A luat-o de jos. A luat-o de jos. De nuanță, da. Dar ce-i tașcăra asta? Mă place că ajunge de aia de Da, ce faci? Șuturi în fund, chestii, nu știu ce. Scapă carabă peste ochi. Adevărul că dacă am face Pentru o asta reclamă... chemăm cascadori. Oprește un pic reclamă... Termină. Se aprinde berie la... ceva de jucat. Da, mă ascund. Da, mai avem o... Hai să ajungi acolo, turnăm. Eu pot să cânt chestia aia cu dă mamă cu piciul în mine. La Leopard, ce mama dracu, e super simplu. Cum pleacă oamenii? Că poate primim transfer acolo. Tot la Leopard, hai să începem ceva. Hai să vă spun o răutate atunci, să vedeți. Toată lumea își amintește de albastrul, ochilor frumoși. Da, da. Hai. O masă jură. Dar rezulit. Mă pomnește. Ce fețe aveți!